Azi pregătim o prăjitură rapidă cu gem și nucă. Blatul este foarte fraged și pufos, iar umplutura, adică gemul sau dulceața, o puteți pune după gustul vostru. În mai puțin de o oră, prăjitura este gata pentru a o savura. În această rețetă vă voi da ingredientele măsurate atât cu lingura cât și cu paharul și de asemenea cântărite în grame și în mililitri. Pentru început vom pune într-un bol încăpător 3 ouă mari, peste care vom adăuga și un praf de sare. Vom bate ouăle cu telul cât să le spumăm un pic. Peste ouă adăugăm și 5 linguri cu vârf de zahăr și vom continua să batem cu telul până când zahărul s-a dizolvat. Când zahărul s-a topit, adăugăm și uleiul, sunt 7 linguri de ulei, cântărit sunt 70 de ml. Continuăm să mai batem încă puțin pentru a încorpora și uleiul, după care adăugăm și 6 linguri de lapte, care sunt de asemenea 70 de ml. Vom pune și o linguriță de esență de vanilie, acum aromele sunt după gustul vostru, puteți să puneți aromele care vă plac. Vom mai bate încă puțin pentru ca laptele și esența să se încorporeze bine în compoziție. Acum este momentul să cernem și făina. Vom adăuga un pahar plin de făină, care sunt 150 de grame, și de asemenea 2 lingurițe cu vârf de praf de copt, care sunt în jur de 15 grame. Cernem cele două ingrediente peste compoziție, după care cu ajutorul telului vom încorpora făina și praful de copt. Amestecăm foarte bine cu telul pentru a nu rămâne cocoloașe, iar la sfârșit compoziția trebuie să arate exact așa cum puteți vedea în imagine. Trebuie să curgă ușor când ridicăm telul din castron. Am aici și forma în care voi coace prăjitura. Eu am folosit o formă rotundă, dezmontabilă din aceasta cu inel. La baza acesteia am pus hârtie de copt, iar pereții i-am uns cu unt și i-am presărat cu puțină făină. Acum punem jumătate din compoziție în tavă. În acest timp cuptorul trebuie preîncălzit la 180 de grade Celsius, cu căldură sus și jos, fără ventilator. Dacă veți folosi un cuptor pe gaz, trebuie să-l puneți la foc moderat. Nivelăm puțin cu spatula compoziția pentru a fi uniformă pe toată suprafața, după care vom pune tava la cuptor pentru a coace primul blat al prăjiturii pentru aproximativ 15 minute. Între timp ne ocupăm și de umplutura prăjiturii. Eu am aici dulceață de fructe de pădure, am folosit un borcanel de 250 de grame și de asemenea vom folosi și 2-3 pumni de nucă măcinată. Punem 3 linguri cu vârf de nucă măcinată peste dulceață și vom amesteca foarte bine. Dacă doriți ca nuca să fie mai măruntă, puteți să o măcinați mai mult. Eu am lăsat-o în bucățele un pic mai mari. Și după 15 minute scoatem blatul de la cuptor, îl lăsăm 2-3 minute să se odihnească, după care putem să adăugăm umplutura. O distribuim în mod uniform pe toată suprafața blatului. Acum vom turna și restul de compoziție pe deasupra umpluturii și o vom întinde foarte bine pe toată suprafața. Acesta va fi cel de-al doilea blat al prăjiturii noastre. Iar acum vom pune tava la cuptor din nou pentru aproximativ 15-20 de minute sau până când blatul este rumen pe deasupra. Puteți să faceți proba cu scobitoarea. În momentul în care scobitoarea iese uscată, înseamnă că prăjitura este gata. După ce am scos prăjitura din cuptor, o vom lăsa să se răcească aproximativ 10 minute în tavă, după care putem să-i scoatem cu grijă inelul și să o așezăm pe un grătar unde o vom lăsa să se răcească complet. Iar acum vom pune un strat foarte subțire de dulceață pe toată suprafața prăjiturii. În cazul în care nu doriți să puneți dulceață, puteți să o pudrați cu zahăr pudră. Eu am ales să pun un strat subțire de dulceață de căpșuni pe deasupra, iar după aceea voi pune restul de nucă măcinată. Cu restul de nucă ce mi-a rămas am îmbrăcat și marginile prăjiturii. În acest fel îi va da un gust foarte crocant. Prăjitura este gata pentru a o savura, dar eu vă sfătuiesc să o puneți la frigider pentru aproximativ o oră pentru a se răci foarte bine. Iar acum haideți să tăiem o felie să vedem cum este și în interior. La tăiere blatul se simte foarte fraged și după cum vedeți și în interior arată foarte bine, blatul este pufos și ușor umed, ca să nu vă mai spun că este foarte bine aromat. Vă invit și pe voi să pregătiți această prăjitură, după cum ați văzut este o rețetă foarte ușoară, rapidă și în mai puțin de o oră aveți gata un desert delicios. Dragii mei, până aici rețeta de astăzi, sper că v-a plăcut și dacă este așa, nu uitați să lăsați un like acestui videoclip,
să-l distribuiți și să vă abonați la canal dacă încă nu ați făcut-o. Eu vă aștept și la următoarea rețetă, aveți grijă de voi și numai bine!